Bună lume! Suntem pe Cleverbot. Dacă citiți un pic, stai, scrie tătăge. Stai, hai scrie. Bine, hai să scriem ceva. Ce faci? Hai, scrie ceva. Ce faci? Ce faci? Atât. Ia să vedem ce scrie. Hello, scrie ceva. Acolo, stai, scrie. Mă, ce faci? Ah. Tu bine, e? Tu bine, eu? Sucuri, dure. Pa da, am zis bine. Învață așa. Să scrii. Scrii. Bă, ce mă, Ce-ai făcut? Dar ce ai făcut tu, mă? Hai. Stai, de-a că scriu eu. Scrii tu, Oleac. Stai, o cunoști pe Mă, ta. mama. Pe Mă, tâna, mă, hai, mă, nu știu de ce. Dar Ioana e Ok. Ah. Deci, o cunoști. O cunoști. Pe cine? Da, de că scriu. Pe Ioana. e mama ta. Mă, dacă spui se va da familia mea, te caut. Ok. Ok. Hai că deși Crede. Hai că și... Hai că te și cred. Mă, dacă spui... Ok, ajută-mă. Ok, scrii ok. Te ajut cu un pas. Stai că acum o să scrii... Nu. Stai. Scrii, hai, ce scrii? Ia să vedem. Ce ești? Odată mi-au scris, sunt fantomă. Ia, ce? Ce ești tu? Ia să vedem ce scrii. Alupigus. Alupigus. Tu ai vrea să alupigus? Ce? Hai să vedem, dacă scriu deja. Hai că ești. Ce e? Sunt. Un robot. O, gata, mi-ai ajuns la el, mă. Coe. Câhoie. Da. Da. Și eu. Bun. Hai să vedem ce scrie. Da, stai. Stai. Cred că o să zică din amândouă. Ia să vedem, ia ce scrie, ce o să scrie. Fata. Stai. Păi da, o zis că n-are puțin. Uite, mă, ia. Cum te cheamă? Hai de capul meu. Gabriel, fata dai Gabriel. Gabriel.
să vedem ce scrie. Păi, îmi fac temele. La ora asta, mă? Păi da. Stai, dăm ca. Da, oameni buni. Dacă... Băi, știi de ce? O treba pe profesoara de chimie. Deci, bun, știi de ce? O treba pe profesoara de chimie, iar acum atacă copii. Bun, am scris greșit, mă grăbeam. Stai. Ca să mai ia vântul, scrie ca să mai ia vântul. Să mă Ia vântul. Ia să vedem ce scrie acum, oameni buni. Nu. Stai, ce mă sunt? Ba nu sunt mama ta, ba nu, auzi mă, ba da, o să fac. Mă crezi? Ia să vedem, bă. Ia să vedem. Stai, bate, cred. Nu pot să cred. Ok. Ia să vedem. Ia să vedem ce scrie acum, ia. 18. Bravo. Mai că semnă 3. Semăn cu cine nu l-a nu cred. Cred că o crezut că l-am jurat. De-aia. Înțelegi? Aha. Ce să scriu? Seamă, scrii tu ceva, mă. Seamă că nu laudă. Am văzut-o pe Iubita. Că... iubitul, că am văzut că e fată. Și după au zis că o cheamă Gabriel. Nu contează. Deci, Ia stai, la scriu. Vartale, sau cât stăm. Văzut pe George. Iubi. Un tău. Astăzi se pupa cu o altă fată. Aoleu, ce să scrie? Ok. Nu am înțeles nica. Dar vreau pe română.
Acolo, nu pot scrie acum. Da. Unde stai? Ia să vedem. Brașov. Buhov. Stai cu litere mari. El nu a scris cu litere mari. E analfabetă. Londra. Și eu la Londra. Ce prost. Sau proastă. Ia să vedem. Singura de căcat pe mine. Stai. Stai la că nu ne auzim bine dacă Ne. Hai, dă capul meu. Stai. Stai, la, stai. Ai Skype. Nu ai cont de Skype. Ok, scrie. Dar nu mai trebuie să faci așa ceva. Așa. Ia să vedem ce o să scrie Daniel. Da, ia să vedem. Cum te cheamă? Cum Se numește contul tău de Skype, că după aia nu ne mai răspunde. A. Elena. Stai. Pe Facebook. Ia să vedem ce scrie acum. Da. Deci. Cum te cheamă? Amelia. Bun. Ia să vedem. Ai cont de YouTube? YouTube. Știu. Tu, YouTube. Sigur. Să spun așa. Ce vreau să vedea? Spune. Că nu pe ce final. Am. Gata, nu mai scrie. Acum cred că se gândește. Dar pe ăsta e creier, mă, Adi. Ia, scrie. Nu mai știi ce să mai spun. Să-mi bag. Bun. Sper că, da, cam atât pentru asta. Ne-am răzdignit. Căcat pe noi.